Treabă dacă... Îl găsesc dracii. Dai și mie drop. Da, nici tu n-ai bani. Bro, dar de ce făcea așa când am dat pe tine? A, și trepidează mâna. Fish kids. Go fuck yourself. Deschide tunel. A fost. Ce nu lași tu bomba? Nu pot să intru aici, băga mea și... Dă shift, dă shift. Shift, salvar. Bă, țineți-l mă, ce faceți? Bă, ăștia să bată în pula mea. Mai bă. Uite cum pierde, trebuie să sună. Pente, auzi ăla. Aveți încă. Hai că avem, dacă avem. N-ai timp. Lasă-l bă să joace. Bă, problemă de conexiune. Da. Poți lua automat? Păi nu știu, scrie problemă de conexiune, îți dui reconectare. Să lași ăsta vac. Hai că și-a luat, așa și-a luat. Hai că are intrat motor. Ați luat runda pula. Să vezi ce bătaie ne luăm de la ăștia. Hai că ne-a luat. Hai că nu luăm, dacă nu luăm. Dau fleșa. Nu mai da. Cine Instagram? E Instagram? Îți fac promovare, hai că stai așa. Jungle. Bă. 10 follow, hai că-ți fac. Am 10 follow. Hai că poate unul da. Bă, manual, ce faci? Manual, Cox, tu ești? Cox dă de pică netul. Să vezi și activează asta acum. Îi bagă capul la cutie. Bat că rusul sau turcul o să-ți... Bă, e terminat ăsta, mă, băga mea și pula în familia lui. Hai să-i dăm un kick. Nu e, mă, că nu putem, că trebuie să dea ăla. Hai că nu putem dacă nu putem. Salut băiat, mai ești cu noi? Albastru? Mamă, stai să vezi cum se învârte cu capul. Haideți pe B. Hai pe B. Să-l vezi acum cu capul la cutie, pum, pum. Toată mă tapuri, GG match. Dar să vezi că ne luăm bătaie, bagă capul la cutie. Secat rău. Secat rău. Mamă, să uită în jos ăsta cu aia. Ajutați-mă, bă, i-am dat minus 83. La car.